Suntem în Fort Worth, Texas, în cea mai mare și cea mai complexă fabrică F-35 din lume. Aici, în spatele meu, Lockheed Martin produce 156 de avioane pe an. Se mai numește fabrica de 1000, pentru că are 1,6 km în lungime și pe această linie de producție pe care o vedeți în spatele meu, pornesc de la zero avioanele și în 200 de stații de asamblare ajung în spatele meu pe poartă să fie livrate câte 13 pe lună. Today we are at full rate F-35 production and we are assembling 156 aircraft a year and delivering those across three variants and 18 different customers globally. So what we see is 13 aircraft a month are delivered from this facility, and when you look at that, it works out to about three aircraft a week are rolling out of the aircraft line. This facility is a mile long, so what you see at the beginning of the line is where we start assembling the wings, and they go through a wing rail line. Everything is built for very much flow and efficiency. We are using 1LM digital transformation to actually make this facility very efficient and affordable for our customers worldwide. It's delivering the digital thread, it's using smart tools, and it's using virtual reality to bring the aircraft to fruition that you see today behind me. Avionul F-35 este un avion care vine din generația a 5-a, în sensul în care avem cu totul altceva decât ce a fost până acum, că era F-15, F-16, Su-35 și așa mai departe. Dincolo de faptul că el este invizibil, el aduce sisteme de avionică, senzori și sisteme de armament noi. În fond, el apare ca un avion care vede și nu este văzut. Asta este noutatea pe câmpul de luptă. F-35 este cel mai modern și cel mai performant avion de luptă pe care îl poate achiziona o țară care nu îl produce. Este o platformă de generația 5 care, foarte important, a fost dezvoltată pentru a fi exportată. Și cumva proiectul ăsta s-a dorit a fi noul F-16, noul avion multirol al blocului NATO, al blocului occidental. În spatele meu se află unul din avioanele F-35 care recent au ieșit pe poarta fabricii din Fort Worth și acum se află în faza testelor finale. România va achiziționa 32 de astfel de aparate într-o primă etapă, într-un contract care va fi probabil cel mai mare din istoria armatei române. Vorbim de 6,5 miliarde de dolari pentru un pachet complex care presupune și sprijin logistic și antrenament, piese de schimb, motoare de rezervă, dar și muniție. We are working with the U.S. government as they answer the question that came in from Romania, the inquiry and interest in F-35. What I can tell you is most customers receive their initial aircraft from this production line and they go into initial pilot training. When a customer signs an aircraft, if they want an aircraft very rapidly and the capacity is there that we distribute across the globe, what we see is 1 year as we put orders out for raw material and then 3 years to actually get to the final finish. So it's a 48-month duration in build of the aircraft. O întrebare pe care oricine și-o poate pune la un moment dat este de ce să luăm F-35 când avem F-16? De ce să-l luăm? Care este rostul? Ei bine, pe F-35 vine cu o serie de capabilități mult superioare față de F-16, va reprezenta un salt și mai mare. Pentru că dacă acum noi suntem obișnuiți cu tehnologia occidentală și modul de întrebuințare în lupta al unei platforme occidentale, F-35 îți aduce niște capabilități atât de avansate încât obligă la transformarea modului în care forțele aeriene române vor lupta la un moment dat. Switching to F-35 was very easy. It was a very easy transition. So knowing my combat background and the mission sets that I wanted to perform, this airplane just made doing that easier. So the airplane is really easy to fly, and then it presents the information so I could work more as a tactician, which is the same role I played before, except I have less sensor operating to do. Strongest points would be its flying qualities and its ability to take the burden off of the pilot for managing the airplane in flight, and then its advanced sensors and its sensor fusion combined with its stealth. So the stealth allows me to operate
in hostile environments, and then the fusion allows me to see what the warfighting picture is around me and make decisions. Avantajul lui F-35 sau noutatea mare pe care F-35 o aduce pe câmpul de luptă este dat de acest situational awareness. Practic, cu F-35 sau de la F-35, pilotul și alături de pilot tot ceea ce ține de lanț de comandă și pe parteneri de la sol cu echipieri și așa mai departe, au o înțelegere a câmpului de luptă la un nivel fără precedent. Cumva aici o să fie lupta de a antrena pe piloții ăștia să fie mai puțin piloți și mai mult factor de decizie. Pe lângă misiunile obișnuite, am spus multi-mission, superioritatea aeriană, lovituri, strike, capacitatea de lovit la sol, el are capacitatea aceasta de a achiziționa informații. Formula asta vede și nu este văzut, este deosebită. Este un salt tehnologic deosebit din orice punct de vedere am vedea. Avionul F-35 este special și pentru faptul că este unul din puținele sau singurele avioane din lume care nu au dublă comandă, ceea ce înseamnă că piloții care se pregătesc pentru a zbura acest avion se vor pregăti doar în simulator. După 20 de sesiuni în simulator, sunt pregătiți să iasă singur la manșă. Ajungem în secolul 21, în care se îmbină AI-ul, în care se îmbină tehnologia cu lucru practic. Nu mai e nevoie de dublă comandă. N-ai nevoie să fie instructorul în spatele tău și să-ți spună ce să faci sau să verifice că tu faci acele lucruri. Simulatorul îți prezintă niște evenimente ca și cum ai fi în avion și te simți ca și cum ai fi în avion, iar în momentul în care ai absolvit acel curs de simulator, să-i spunem, tu ești 100% pregătit să urci singur în avion fără să fie nimeni cu tine. Iar toate zborurile tale sunt înregistrate într-un atât de mare detaliu încât instructorii de la sol pot să vadă mai bine decât ar fi văzut dacă ar fi fost cu tine în avion absolut tot ce ai făcut, tot ce trebuia să faci și cât de bine pregătit ești pentru avionul respectiv. Tehnologii care va influența nu numai armata, în sensul în care avem acces la o tehnologie deosebită, vom fi obligați să pregătim oameni la acel nivel. Vom fi obligați să avem firme care să coopereze la mentenanță, la dezvoltare. Deci vine ca un element care ne trage în viitor. Este probabil pentru prima dată în istoria României când România este la zi cu un echipament, cu un anumit tip de echipament militar. Dacă vorbim de aviație militară, întotdeauna România a fost într-un decalaj. Tot timpul am avut niște avioane mai vechiuțe, mai folosite, niciodată n-am avut ceea ce se numește state of the art. Acum, cu F-35, într-adevăr, România ajunge la zi din punct de vedere al dotării și asta este foarte important pentru că nu o să mai existe, dacă se păstrează același ritm al achizițiilor, nu o să mai existe decalajul față de cei mari, să le zicem, sau față de partenerii din NATO. Programul s-a maturizat. Aproape toate statele europene au achiziționat F-35, până și sceptica Germania a luat F-35 când a eliminat Tornado. Marea Britanie, Italia, Belgia, Olanda, Polonia, Finlanda, toate statele europene au trecut la acest avion pentru că el asigură o superioritate incontestabilă față de platformele al potențialului adversar al NATO. Este foarte important că Europa se echipează cu F-35 și că România prinde trenul ăsta. Cumva se uniformizează dotarea, iar asta din punct de vedere al utilizării sau întrebuințării în lupta al avionului va fi extraordinar de pozitiv pentru România. Ne va fi ușor să învățăm de la parteneri, având atât de multe state prin zonă care au același tip de avion. F-35 ca avion, ca platformă, este extraordinar de avansat, îți oferă foarte, foarte multe opțiuni de a-l utiliza. Contează foarte mult și ceea ce vrea România. Dacă folosești F-35 doar pentru poliția aeriană, în mare parte din cazuri o să fie o irosire de bani, pentru că aia este o platformă mult prea avansată pentru a folosi doar pentru niște misiuni care sunt de bază, pe care le pot îndeplini avioanele pe care le ai acum în serviciu. Dacă România își dorește să facă pasul spre ceea ce înseamnă o forță aeriană modernă, echipată și foarte bine pregătită, atunci nu există o aeronavă mai potrivită decât F-35 pentru a face pasul ăsta.